Cei ce fură milioane au costume și sutane. De-ai trecut prin pușcărie, nu-i rușine, e mândrie. Românii își lasă copiii acasă să pună o pâine pe masă. Europa ne cam ține la perete, avem servicii mult prea secrete. De pădure ce să spun, că pădurea zici că-i drum. Școala e pe arătură, se face pe scurtătură, gimnastică nu mai avem. Aia e, atât putem. Nu-i mai las să te înjure, nu-i mai las să-și bată joc și de-o fi ți-i trec prin foc și sper ca în a mea viață să te văd din nou în față pe harta lumii la împărțeală cu jupânii și îți mai spun, nu mă feresc. Românie, te iubesc. Atenție! Urmează un mesaj foarte important. Poate cel mai important mesaj pentru voi. Sunt un om care își iubește țara. Numai cu Dumnezeu putem reuși. Și înainte să ne fie bine, trebuie să nu ne fie rău. Și după aia, pac! Garda și capitanul. N-avem nevoie de nimeni și de nimic. Să rămânem aici, numai noi și ai noștri. Să ne săpăm minele, să ne mulgem oile, să ne susure izvoarele în cap. Mai dai dracu pe toți, n-avem nevoie de nimeni. Asta vrem? Sau cât de naivi să te credem când ne spui că pe tine campania asta te-a costat 0 lei. Bravo, boss! Acum toți băieții, când o să fie mari, o să vrea să fie ca tine și ca Putin. Și niciunul nu o să poarte fustiță curcubeu, așa cum am înțeles că o să ne oblige doamna pe toți după ce câștigă. De unde a apărut prostia asta? Și cât o să mai credem că femeia e făcută să stea numai la cratiță și că nu e în stare să conducă o țară? De ce avem părerea asta așa de proastă despre femei?